bosal cie pletoasă, Maica Sfântă se opri și cu vocea ei duioasă către salcie grăi și cu vocea ei duioasă către salcie grăi. Salcie, dacă ți-e milă, apleacă-ți crenegile în jos, să fac din ele o cunună pentru Fiul meu Hristos, să fac din ele o cunună pentru Fiul meu Hristos. Dacă îmi cunoști durerea și voiești să-mi o alini, dă-mi din ramurile tale o cunună fără spini, dă-mi din ramurile tale o cunună fără spini. Fiul meu Iisus pe cruce, însângerat și în mare chin, și cu ea la el m-aș duce, ca durerea să-i alin, și cu ea la el m-aș duce, ca durerea să-i alin. Atunci salcia miloasă, crengile și le-a plecat, Maica-am pletit cununa și s-a dus pe Golgota. Maica-am pletit cununa și s-a dus pe Golgota. Dar iudeii n-o lăsară cu cununa fără spini. Ei voiau
Iisus să moară în dureri și în mare chin. Ei voiau Iisus să moară în dureri și în mare chin. De atunci salcia pletoasă nu s-a mai înălțat în sus, a rămas așa plecată ca să-L plângă pe Iisus. A rămas așa plecată ca să-L plângă pe Iisus.